Să și prima că să episod de ne jucăm cu țiganul aici, Robică. Bă! Da, azi e fată. Azi e fată. Dar nu mai da, bă! Vreau să vă mulțumim pentru episodul cu burgerii, că am făcut atâtea vizualizări. Dar nu mai da! Bă, dar te fut o măsură. Să-mi da? Gata, open, open! Du-te, bă, înapoi acolo, te bați! Du-te, bă, repede, repede! Iogurt, iogurt! Nu, du-te de tu! Treci, mă, că vin și te bați. Te stric mâncarea la oameni. Du-te, bă, acolo la casier. Bine, tu ia-mi băgătura ca să stai după ăștia, te iau de aici. Ia-mi mătura. Ia mătura! Vezi că ți-am lăsat mătura acolo? Și tu vezi dacă nu mai cumpără ăștia nimica. Water bottle. Ce, mă? Ce? Mi-a dat a mea, avea $5 și mi-a dat un pământ de 20. Bă, ce? Banană. Asta e ciocanul. Ia mă, aici și trăcând. Oh, franceze available points. Aloc butter, butter, butter. Cumpără și cheese. Ce cheese, bă, că nu mai avem nevoie de cheese, că am cumpărat deja cheese la ăștia. Dacă pe cearte, bă, că m-am nebunit. Le cumpărăm, ce le cumpărăm? Premium sau dacă ei sunt premium. Le cumpărăm pe cearte, le dăm la... Le dăm la... Premium soda! Ia uite, boys, v-am adus premium soda. Aici cu mafia. I-am adus premium soda la mafia. Da, mă, că aduc și eu, măcar că la ăștia, da. Bă, elefantul afară, ce? Blue, ce face elefantul? Ce, mă? Uite elefantul. Ce dracu, mă? Elefantul. Păi ce elefantul nu știu aici? Bun, mă, elefantul acolo, în camera aia. Păi Blue a fugit din cameră. Only cool people allowed. You pay the cat. Come back later. Ce? Da-te, dracu. Bă, cine fură? Cine fură? Ăștia doi fură, bă. Vino, bă, afară cu mătura, că ăștia fură. Nu are nimic, dar asta mai are, asta mai are. Bă! Bă, n-am vrut să dau ție. Ia-le de pe jos, bă, că primim bani. Bă, mai da, mă, dă-te dracu. Du-te, bă, la casier, că ăștia așteaptă, bă. Hello, how are you, doamnă? Bă, vezi că pisica aia are purici de acolo. Nu, da, tu ești. Și că dacă apeși pe butonul ăsta, gen, uite tu, ia-le comanda. Dacă îți dă cu cardul, dă-le cu cardul. Dacă îți dă cu cash, apeși pe butonul la jos și nu le mai dai bani înapoi, nu că să le mai dai bani înapoi. Serios? Da. Nu le mai dau nimic. Stai că stai eu cu mătura atunci, dacă vrei să stai. Pe viitor după, nu? Să mai punem securitate, frate. Să punem lasere. Aici la noi se fură foarte. Suntem în cartierul ăsta de strigante. Hai, vină tu aici să faci, că... Na, nu am chef. Vină. Uite-mă. Cine fură? Tu furi? Tu furfă? I haven't found a metal cheese soda bottle. Păi
Păi da, bă, ce e ăsta, mă, aici la noi premium, soda? Ce mai vreți, mă? Soda, bă. Ce? Ce buton să le dau? E un buton jos, roșu. Ce să ce... Aha, gata, am văzut. Dar tu poți să apeși pe ăla. Nu, și tu poți să apeși pe el. Îmi pare nevoie. A zis only manager. Deci managerul. Da, nu poți să dai și manager? Băi, vede, tu ai toate permisiile. Bă! Bă, dar cine fură, bă? No money. Bă, și pe ăștia zic că eu sunt rasist, că dau un negri, dar negri fură de la mine. Nici stai, nici din greșeală, dar o să mă întorc, n-a stai. Bă, cine dă... Sunt și din greșeală. Și tu ești prost. Bă, dar să mor eu, bă, dar voi n-aveți bani de nimic. Dă-te dracu, dă, bă, dacă îți furi, bă, n-ai acasă. Deci n-au nimica. N-au acasă. Bă, dar mai dă-te dracu. Bă, dar să mor mai negri fură. Doamne, bă, dar și albii fură, bă, am avut încredere în albi. Bă, dar să mor eu, ei, dracu, bă, că de-abia ce am bătut pe ăștia doi. Ce dracu mai vrei? Am bătut tot, am mai bătut dusele. Bă, dar de-abia ce am bătut! Bă, dar mă piși pe tine de negru împuțit. Sera. Ce? Mereu puțin. Nu, că iară fură ăștia. Bă, Sera, apasă și tu pe butonul ăsta, de aici, de jos. Și-a băgat cazul ăsta. Uite, eu n-am voie să apăs. N-am voie. Înseamnă că ești negru. Dar tu trebuie să stai de aici. Da, dai și tu bani atunci. Dacă este. Da? Bine, drag. Bă! Cine-i fură? Cine-i fură? Femeia fură. A, eu țin niște bani. Bă, dar nu asta. Asta fură, bă? Cine fură? A, tu furi. Nu tu furi. Ce? Fă. Da. Nu mai fi gai, nu mai fi gai. Nu mi-a dat? Ce vrei, mă miră la fără? Nu, am vrut să apăs pe buton. Vino băiețe că eu nu fac treaba ta! Dar ce drept că tu ești managerul? Doar pe managerul, normal, nu trebuie să fac nimic. Hai să dau și eu prețurile mai sus. Nu mi-a dat și bani, mi-a dat și căcatul ăla. Nu cu cuvântul ăsta. Vino să da. Vine Crăciun. Bă, dar cine dracu fură? N-al dracu de negru împuțit. Vino aici, putalăule. Ce scapă, că-i fut una. Bă,
Oh, dar mai dă-te, dracu! Bă! Trebuie să filmez chestia asta ca să mă arăt cum se vede. Unde dracu? Bă, ce dracu? Uite-te, o să mă filmez. Bă, seara, să pui la monsta și să vadă băieții, da? Nu pun nimic. Nu pun nimic. Bă, nu mai avem cereale. Și cerealele le pun la 5 dolari, special pentru ei. Nu uite să prea mult, sincer. Bă, dacă eu pun cereale la 100 de dolari, ăștia mai cumpără? Hai că pun la 100 de dolari cerealele, ce zici? Că sunt cereale făcute de casă. Bă, dar nu mai furați! Dar mă jur că dacă e un negru. E un negru! E alb, e alb! E alb, e maro, e Alex. Alex, mai fură Alex. Alex, nu poate să spună poveste, Alex. Îmi spune o poveste. O poveste. Astea le pun numai pentru intrare și astea ieșire și intrare, ca să gen avem ăsta, că nu mai dau 1000 de dolari pe unul. Bă, și greu. Dacă vrem să facem un episod cu CS, intrați acum pe videoclip să facem 100 de vizualizări și facem videoclip cu CS. 4 dolari. 2 dolari. Vă promitem noi, dacă strângem mai puțin de... Mai mult, bă, prostule! Ce vrem, mă? Mai mult, ești încapat? Lasă-mă, mai mult de 100 de vizualizări. În 2 ore. Da, mă, da, 2 ore. Noi facem videoclip cu CS. Că suntem buni rău la CS. Da, suntem buni pe dracu. Sincer. Dar suntem acolo buni, o să vedeți. Da, e slab. Să vedeți cum azi mi-am luat eu bani. Că prostul a tras în mine. Da. O să las aici. Trebuie să... Bă, mă, ce drept, tot m-am pus. N-ați auzit nimica! Waterboard. Nu mai fura! Și mă cac pe el, nici nu mai duc după el. Că ăștia fură și de ce că fură? Că proști ce sunt. Că uite, eu am închis casa de mascat. Păi nu mai, că eu nu mai duc pe ei. Nu mai trebuie lapte, că lapte nu mai cumpără nici dracu, nu mai cumpără lapte. Diarie! Te-n pula mea. Bă! Toți morți, mati. Bag pasăre în cur. Nu mai da, bă, du-te dracu. Du-te, mă, și fă-ți treaba, că iară fură ăștia. Să vii și de două bături în capăt mai fură. Uite, fură negru! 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 Nu! M-am băgat la gen! 70 de clip! Stau aici la picare.
Bă, eu bag mătura, de ce? La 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 la. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Hello! $2 apa, hai să vedem cât bani facem acum. Cele mai bune prețuri aici, prost, nu mai ai niciun magazin aici. Bă, lasă-mă, că eu stau bine la G. Nu mai da! Băi, am crezut că îmi bai vreo 500. Ce dracu așteaptă, bă, ăsta? De ce nu le liștează? Păi dar voi ce dracu așteptați, mă, aici? Deci mi-am un clip de dat. O să-și lasă mătura ție. Și eu mă duc să iau altă, bă. Deci, fiate, eu să văd aici două măsuri. Ai grijă să nu vină ăsta, că dacă mi le fură, că până mi l-am băgat în cur, da? Mi-am băgat măturile în cur și dacă îi vezi cu capul ăla care mi l-am băgat în cur, vezi că au puțin marof acolo. Vezi tu și... Bă, da-te dracu! Bă, Sera, nu mai! Bă, dar negri ăștia nu-mi dau produsele! Bă, dă, frate, mai puțin, dă și mie 30 de clipuri. Că spamez aici cu anumita parte. Vrei să vezi când mai ești? Dă-te, dracu! Hai, dai! Dă-te și mie 10 clipuri, că nebunesc că o stat aici cu planul de-a ta. Bun, bag autoclipper. Aoleu, o să stau acolo ca prost, hai că îți dau și eu 100 de click-uri acolo, că mi-e milă de tine. Avem. Deci noi filmăm de 18 minute! Aoleu, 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 jobul meu, jobul meu, jobul meu! Doamnă! Dracu! Doamnă! Dați-mi 5 like! Doamnă! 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 Dați-mi și mie 5 like, doamnă! Da, și pe negru ăsta aici. Pe ăsta aici. Du-te, bă, dă și mie 10 click-uri, că mor aici. Ce nu știu? Ok, asta a fost episodul aici, asta Broby. Și vai dau 1000 de click-uri. Ei, da, 100, nu-i problemă. Asta a fost episodul de azi, sper că v-a plăcut. Avem pe Broby aici în închisoare.
Îl mai da! Bă! Robiș la kick. Sper că v-a plăcut episodul ăsta. Sper că v-a plăcut și mai facem alte episoade. Pa, pa! Să dați like dacă nu mai facem. Ce dracu vrea, mă, negru ăsta?